Ia tati. Ia tata. Fel. Hai! Hai, Chester. Mai aruncă el. Ok, boss. Very good, boy. Ok. No problem. Gata, mă. Ia tata. Hai, tata, hai. Hai sus. Hai. Hai. Hai, da. Adă-l, mă. Adă-l, tată. Adă-l. Ok, bossul. Ok, mă. Hai de-o. Și voi nu ziceți nimic? Nu povestiți? În gură ți-o pun. Da? În gură ți-o pun. Filmează un pic. Ia că mai greu păpuțica din el. Hai. Cred că nu s-o obosești și să cred că vei aici. Hai, nu? Go. Go, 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 go. Hai, hai. Ok, ok, ok. Stai că pot să-i filmez curul. Bine, mă, stai. Hai, am văzut pe de acolo. Ce, dacă vrei, vă spun. Am nici într-un caz. Nu, că dă bun! Bine că și-o Fugi, eu cred ca să nu o iei. Da. Aia e jucăria lui. Da, mă. Hai. Bă, bravo, bă, bă. Hai. Hai. Ce faci? Si, da. Si, bă. Marenca-i frig! Marenca-i frig, hei! Hai să ne mai aprimă un pic. Acum trebuie să păgăm ce-au